Cred că înregistrezi acum. Vezi. Butonul verde. Butonul verde, da. Nu, verde. Mesaj? Da. Am primit mesaj? Da. Mamă, de la cine? De la cine am primit mesaj? Și aude e. Hai mai să fac poză iar. Da. Să vezi la poză? Mie. Nu ai ieșit poza. Hai, fă tu poză. Fă-mi poză mie. Uite, soia. Mamă! Uite, soia. E mișto? Mă vede, mam. Uite, soia, uite. Asta-i fac. Îți place? Știi ce faci acum? Vezi. Soia. Aoleu, ce ai făcut? Aoleu. Aoleu! Ai făcut rele? Da. Da. Zice că ești fată rea? Sau ești cu minte? Cum ești? Mami, soia. Da. Udă. Aoleu, ești tudă. Nu. Trebuie să schimbăm pantalonii. Nu. Nu ești tudă? Nu. Nu schimbăm pantalonii? Nu. Bine. Ia, hai să te filmez să văd dacă ești tudă. Uite că se vede. Deci ascuns cu mâna.